Today we're going to talk about the pranic journey, but also the journey to reconnecting back to yourself. That's more important for me, actually. Astăzi o să vorbim de călătoria pranică, dar mai mult o să vorbim despre cum să te reconectezi cu tine, cu sinele tău, mai degrabă. Și asta e mai important pentru mine. When I was a child, I was very fond of energy. Când eram mică, mă pasiona energia. I was fond of invisible things. Mă pasionau lucrurile invizibile. I was reading a lot about whatever people call paranormal, which is the normal that we haven't yet understood. Mă pasiona și citeam despre chestiile paranormale, care, din punctul meu de vedere, sunt lucrurile normale pe care nu le-am înțeles încă. That's why it's para, beyond the normal. De aia se spune para, sau peste normal, dincolo de normal. The more you dive deep into the science of it, and the fabric of it, the more normal it seems, actually. Cu cât te concentrezi mai mult pe știința și construcția acelei situații pe care o numești paranormală, cu atât poți să înțelegi mai mult despre ea și să o consideri normală în final. I'm thinking of all the phenomena that you've seen about last night. Last night we watched a beautiful movie called Superhuman, made in 2020, that explains all the scientific aspects of the paranormal phenomena, like clairvoyance, clairsentience, bilocation, telekinesis, pranic nourishment, or modifying the DNA of another person with the power of intention. All that is explained scientifically with studies in renowned universities. Am uitat aseară la un film care se chema Superhuman, făcut în 2020, un documentar, care explica toate chestiile pe care le considerăm paranormale, cum ar fi blocarea, telepatia, clarviziunea, clarsimțirea, audiția, modificarea ADN-ului unei alte persoane cu puterea intenției, care se cheamă remote healing sau vindecare automată. Toate astea au fost explicate din punct de vedere științific și chiar studiate în diverse universități renumite din lume. If you are interested in this and haven't seen the movie, I highly recommend it. Dacă sunteți interesați de asta și nu ați văzut filmul, recomand intensiv. I always felt that all this is possible and all this is true. Eu întotdeauna am simțit că toate lucrurile astea sunt posibile și că sunt adevărate. I was reading a magazine that my grandfather was buying, was subscribed to, called Paranormal, that was explaining how the soul can bilocate, can travel, it can move around during sleep in higher dimensions. The sleepwalkers are people who, don't disengage fully from their body, they just walk around while their spirit is also traveling in another dimension. Când eram mică, aveam o revistă pe care o cumpăra bunicul meu, se chema Paranormal și vorbea despre călătoriile spiritului, despre alte vieți, despre cum călătorim intradimensional, cum călătorim în timpul somnului și chiar vorbea inclusiv despre somnambulism și faptul că oamenii care fac asta, practic, sunt și în corp, dar și în afara corpului, călătorind în alte dimensiuni, două lucruri în același timp. Is somebody in the audience doing this? E cineva în sală care face asta? Nu era în plan să vă spun. Sometimes, most of the times, when I connect and I start talking, I have no idea what I'm going to say. De cele mai multe ori când mă conectez și încep să vorbesc, habar n-am ce să vă spun, but things come for the people that are watching. So if you're getting goosebumps or any sensations in your body, that might be for you. Când încep să vorbesc și mă conectez și încep să țin o conferință, chiar n-am idee înainte de asta ce o să vă spun și pur și simplu simt ce este în public. Deci
Dacă undeva o să aveți pielea de găină sau alte senzații în corp, este pentru că acel mesaj sau acel lucru pe care l-am spus este pentru voi. So reading all this as a child helped me understand that it's true that energy exists. And I was telling children in school, my colleagues, that we are energy and everything is energy. Citind chestiile astea în școală, și în timpul liber, când eram mică, am înțeles că energia există și că și spuneam colegilor mei de la școală că totul este energie și că noi suntem energie. I didn't know how I know this, but I was sure that this is so. Nu știam cum știu chestia asta, dar eram sigur că așa este. So how many of you think that we are energy and that everything is energy? How many of you think that energy exists? Câți dintre voi credeți că energia există? How many of you think that it's bullshit? Câți dintre voi credeți că asta e o prostie? Okay, no worry. But in case you think it's not true, let's do a simple thing. Când credeți că nu e adevărat, hai să facem un lucru simplu. Try to center in your heart. Centrați-vă în inimă, în interiorul vostru. And rub your palms together a little bit. Just rub them with any intention. Just let loose and rub. And when you finish that, just spread your palms but slowly. Deci plecați-vă un pic palmele, stați centrați și când terminați cu asta, desprindeți un pic palmele, dar ușor, ușor. You can spread it wider and put your intention in the space between your palms. Puneți-vă atenția și intenția în spațiul dintre palme. And notice if you feel anything. Observați dacă simțiți ceva. Is there anyone that feels anything? Se simte ceva acolo? But the thing is that whatever you feel between your palms now, be it heat or tingles or some current of stuff that's going from one palm to another, we're going to call it stuff, right? Because energy does not exist. Whatever you feel between your palms, that might be energy. Ceea ce simțiți între palmele voastre acum, ceea ce se simte ca o căldură sau ca un curenți care circulă de la o palmă la alta sau ca o gândilătură în palme, chestia aia, îi spunem chestia există, ok? Aia s-ar putea să fie energie. Ce spui că energia nu există? Pentru că o parte din oameni au ridicat mâna, au lăsat mâna și au zis că nu cred că energia există și spunem că nu anumim energie pentru care nu există. Deci ne adresăm tuturor punctelor de vedere. Cu deplină acceptare pentru ceea ce fiecare crede. De asta nu vreau să intru peste credințele altora. So, if it doesn't exist, how come it circulates between the palms of your hand? Deci dacă nu există, cum de circulă între palmele mâinilor voastre? Și o altă chestie. Când vă gândiți la soțul vostru și vă sună imediat, sau invers, sau când vă gândiți la soțul vostru și își sună amanta, cum e chestia aia? That was a joke. So another thing, when you think of your partner and he calls you instantly, what would that be? What is that thing that streamed from your head, from your thought pattern, and went into his head to make him call you right in that instant? Or the other way around, what came from his head into your head before he called you that made you think of him? What could that be? Dacă soțul vostru vă spune imediat ce vă gândiți, ce e chestia aia care a ieșit din capul vostru și s-a dus în capul lui și a intrat acolo și l-a făcut pe el să vă sune în momentul în care ați gândit? Sau invers,
Ce e chestia aia care a venit din capul vostru, lui, când se pregătea să vă sune, și a intrat în capul vostru și v-ați făcut să vă gândiți la el. Ce poate fi chestia aia? Ok, are nume, se cheamă telepatie. Cum, dar ce e telepatie exact? Adică, despre ce vorbim? So, it has a name, it's called telepathy, but what is exactly telepathy? What are we talking about? What circulates between two beings that are long distance and makes them be telepathic? What's that stuff? Ce circulă între două ființe care sunt la distanță una de alta și le face să audă, să se audă sau să se simtă reciproc. Ce e chestia aia? And another third question for the people that aren't sure that energy exists is that when you are asleep, you're totally unconscious that you exist, right? Când dormi, ești total inconștient că existi. Well, there's the yogi and very conscious people that are conscious in their sleep all the time and know everything that happens. That also happens to me. But let's say most people don't feel themselves when they sleep. Deci când dormi, mai punem o chestiune pe masă, da? Când dormi, și dormi profund, și nu ești conștient că tu existi, nu mai ești conștient de asta. E ca și cum ai dispărut undeva pe dus. Ce este? Bun, mai există și oamenii foarte conștienți care sunt conștienți și în timpul somnului, sunt conștienți de ei, sunt conștienți de tot ce se întâmplă, se cheamă Nidra Yoga, acea tehnică de somn conștient. Da, lăsându-i pe la o parte, ce se întâmplă cu restul lumii, care este complet inconștientă, dispare complet din starea de somn și brusc în starea de trezire, ceva începe să se mute înapoi în corpul tău și să te facă să devii conștient de tine însuți. So, what moves back into your body when you start waking up? What moves back into your body? It makes you aware of yourself. Like all of a sudden, you slightly become aware. All of a sudden, you slightly start to feel your body. Then you start to feel your surroundings, right? You start to come back. What comes back? Deci începi să te întorci ușor în viața ta, în corpul tău, în realitatea de aici. Da? Deci începi să te întorci. La ce se întoarce? Who is that stuff that first in the sleep is completely gone somewhere? That doesn't animate your body and your consciousness anymore. And all of a sudden, it wakes you up in the morning. What wakes you up in the morning? No, de la alarmă. Deci ce vă trezește dimineața? Asta e întrebarea. În afară de alarma telefonului sau vecinul care îți dea, ce vă trezește dimineața? Hai să vedem, ce vă trezește dimineața? Asta îmi place. Asta vei da. What? The thoughts. Who's thinking the thoughts? Who's the person? Cine gândește gândurile? Cine e persoana care... Așa? Hai că ești asta. Okay. Let's go. No, 1 second. And the person is? Ego? Okay, it's the ego. But where was it when you slept? Sleeping? Who woke up the ego then? Okay. That's when you slept. This is getting weird. We're going to talk about it later. Deci ea spune că gândurile o trezesc dimineața, gândurile sunt de fapt persoana este de fapt ego și ego de fapt este trezit de conștiință. Dar eu zic, unde e conștiința când ai dormit? Asta că am fost în același loc. Okay, now we're going into like the energy discussion. So this is the Buddhist discussion. We'll take it later. Ce vrei să spui? The soul that animates your body. Ah, that's interesting. Where does it go when you sleep? Where does energy go? It returns somewhere and then it comes back. That's a possibility. So the undeva și apoi se întoarce când ne curcăm. Ok.
let's say there's a higher quantity of energy that we put in the physical life when we are awake, and the lesser quantity of energy that we put in the physical body when we are asleep. How does this sound? Hai să spunem că e o cantitate mai mare de energie pe care o concentrăm în corp atunci când suntem treji și o cantitate mai mică de energie sau de atenție în corpul fizic atunci când dormim. But that is energy. Dar aia este energie. De energia ta. Okay? It's your energy. So all that stuff was bugging me when I was a child. That's where I started the conversation. Toate chestiile astea mă întrebam eu când eram mică. And I assumed that I am energy and everything is energy. Another thing that was happening when I was a child and then adolescent until 17, 18, is that I didn't like to eat much, and I had a time around 14 years of age where I haven't eaten for quite a while. O altă chestie care mi s-a întâmplat când eram copil și nu plăcea așa mult să mănânc, mai ales în prima parte a copilăria mică, I wasn't sleeping also, that's another thing. And then I had a time around 14 years of age when I hadn't eaten for quite a while. My parents were in difficult, going through a divorce, so I was picking up the energy in the house, so I needed to like discombobulate, transmute that energy. So for a while I wasn't eating. Deci în perioada copilăriei, când părinții mei treceau în divorț și nu mă simțeam foarte confortabil în casă, era necesar să transmut energia de tensiune din acea casă și atunci nu mâncam. I wasn't anorexic, I wasn't disabled, I wasn't falling off my feet, I was doing sports, I was learning, I was getting good results like any other child, only I was eating half an apple a day or a biscuit per day. Not that my parents were unconscious, just that they were busy for a while, a few weeks, a few months, I don't remember, I was doing my thing. Deci că părinții mei erau, eu mâncam jumătate de măr sau biscuite pe zi, o perioadă lungă, poate săptămâni sau luni, I didn't count time because I wasn't interested in how long it is, and I wasn't knowing that there's Pranic living, anything like that. Nu număram timpul, nu mă interesa, nu eram conștientă că există Pranica cu plana, nu mă interesa de nimic de genul ăsta. Și părinții mei nu erau conștienți sau nu erau, treceau într-o perioadă dificilă, iar eu era o perioadă când făceam chestii de genul ăsta. Ei mă monitorizau, s-am rezultat la școală, scrie tot regulă, dar mult timp am stat cu cheia de gât și puteam să fac chestii de genul ăsta. So, it so happened that was maybe the first time that I experienced that yes, I am energy, I can be nourished by energy, and I can survive with not much physical food. Deci a fost primul moment când am observat, da, suntem energie, putem fi hrăniți de energie și atunci am supraviețuit prima oară fără prea multă hrană fizică sau aproape deloc. I forgot about it and it wasn't interesting for me to continue, or there wasn't any goal in that. I went on vegetarianism at 17 because it was another direct perception that eating dead beings is not normal. Deci am uitat de chestia aia, după 3 ani, la 17 ani, am devenit vegetariană din nou, dintr-o intuiție că, ok, să mănânci ființe moarte nu e chiar normal pentru porc. There was some blue chicken in the garden dead by natural death, and it didn't seem like food to me. Erau niște pui morți în grădină și erau albaștri, așa, cum mori ei de foarte bună, și nu păreau că sunt mâncare, nu erau, arătau ceva de mâncare, era nimic. So I quit eating meat at 17, like 21 years ago, and for some while, at that age, I didn't eat, so I was vegetarian. Intuitively, I had no information about that. Deci, intuitiv, asta s-a întâmplat la 17 ani, am continuat o vreme, dar totul fără să am vreo informație despre asta. I was also meditating in crystal, I was liking to numerology, art. Art has streams of energy that I also do over there. If you see some paintings, I was interested in all that. It was all a form of getting in touch with this that I call energy.
Deci mă interesa și arta, mă interesa numerologia, mă interesa lucrurile de genul celor pe care le-am pictat acolo pe masă, că mi se părea că asta e un mod de a fi în contact cu energia. Sau de a, da. Then it was 10 years of forgetting everything about from 19 when I first got hired and also doing university studies until 78. I was completely blank with this stuff. I forgot about energy. I forgot about healthy diet or vegetarianism. I forgot about getting in touch with myself in any way, shape, or form. I was a pretty much disconnected person, like altogether. Deci, după aia, când m-am angajat prima oară și am început să fac full-time job în paralel cu studiile universitare, pe la 19 ani, am uitat despre tot, am uitat de energie, de vegetarianism, de orice care era în conexie cu sinele meu și am început să fac o viață normală de o persoană chiar destul de deconectată, eram destul de bulversată în perioada aia. For almost 10 years, I could say I did my human homework. Pentru aproape 10 ani mi-am făcut tema de uman, de umanoid. I did the marriage stuff, I did the manager jobs in pretty much all the big companies that I could be interested in. I built my own company, I did business, I was ferocious negotiator, all that stuff, God knows. Sometimes I negotiated with him for photographic services. So it was like this, and really I was feeling really disconnected. Deci, pentru 10 ani am început să fac viața de om, cu căsătoria, cu posturile de management, succesul în carieră, vreau să prind toate posturile mari, toate corporațiile care îmi spuneam eu că sunt interesante. Am făcut propria companie, eram feroce ca negociator, nu mă interesa de nimeni și de nimic. Și unii de aici din sală au negociat cu mine în perioada aia pentru servicii. So I was pretty much an awful person. And at some point I started falling off my feet. La un moment dat am început să cad din picioare. It wasn't fun. Nu era drăguț. The doctors didn't know what I had. There was no one else to tell me anything else. So I was going to the hospital, they did tests. I was going back home. A few, maybe months or years later, I was doing the same thing. What was happening in that stage is that I was suddenly leaving my body. I wasn't liking it anymore, like at all. And I would just drop it, keep it in like a semi-normal life state. And I was even telling people, right, that while in that fainting state, I was telling people, I'll come back, just give me a second. And then I came back into the body and reanimate myself again. It was weird for everybody, including myself. Deci ce se întâmpla atunci când cădeam din picioare așa brusc în mijlocul zilei, era că îmi părăseam practic corpul, mă duceam unde mă duceam, îmi păstram corpul animat doar cât să pot să îl mențin viu și de chiar spuneam oamenilor care se scriau în starea aia, stați că mă întorc apuș. Era un fel de a spune, nu vă faceți griji că vin imediat sau ceva de genul ăsta. Some part of me was knowing that it's going and coming back or something, but no doctor had any, like, the blood tests were okay, everything was okay. So I figured, it might be that I need to find answers somewhere else, that my life is not so nice and also my body is not giving signs that I like it so much. Deci atunci am hotărât că, bun, trebuie să caut răspunsurile în altă parte, că viața mea nu e așa de cool și nici corpul meu îmi pare să mă mai plac așa de mult. So I joined a meditation group and I started to look into energy work. That was the first two things that I learned to do. Deci m-am conectat cu un grup de meditație, care făceau meditație în fiecare weekend și am început să învăț tehnici de ridicare energetică. Alea au fost primele două lucruri la care am avut acces. So from that moment on, I meditated every day, several times per day. And I started to work energetically with me, everything that I learned I would apply. So I wasn't just going to the classes, but I liked to practice and see what it does.
Deci din momentul ăla am început de la 27 de ani să meditez în fiecare zi de mai multe ori pe zi și să practic toate chestiile pe care le învățam la cursuri, pentru că nu mă duceam la cursuri doar să se descărcă, vreau chiar să văd ce se întâmplă cu mine când fac acele lucruri. So I learned the Theta healing, Tibetan healing techniques like Qigong, Chinese, part of Chinese medicine, angel healing, some systems of Reiki, but not necessarily the symbols that you know, various techniques. You can see it in my bio. The important thing is to, no matter how many classes you are, the important thing is to start practicing and see what it does, right? Deci am început să fac practică în Theta Healing, de diverse tehnici tibetane, diverse tehnici din medicina chineză, Qigong, vindecarea cu îngeri și alte lucruri care s-au acumulat în experiența mea, în câmpul meu energetic, dar mai important este orice îți place și ai învățat să le practici, să vezi unde te duc, nu doar să le pui pe hârtie ca ai fost aici. Not long after that start at 27, I learned that there is a person coming to Bucharest that's not nourished by food, is nourished by energy. Nu mult după asta am aflat că este o persoană care vine la București în fiecare an, ține cursuri, care este hrănită nu de mâncare, ci de energie, de prana. Person that does energy work also, she was Reiki master, but that was not the most important thing. When I heard it basically I didn't have any doubt that it is true. So most people doubt, like that person is not eating for 10 years, you say, oh my God, that can't be possible. But my reaction was, oh, okay, that sounds like very natural. Când am auzit că există o persoană care vine la București și face cursuri în fiecare an și se hrănește cu prana, nu cu mâncare, majoritatea oamenilor când aud asta, și mai ales că de 10 ani am mâncat și la imediat au o reacție de respingere, majoritatea, că nu e posibil sau cum ar fi asta. Dar pentru mine a sunat foarte natural, ca și cum, da, ok, asta e ceva normal. Am simțit că e normal. Am mers la ea la curs, just me, am învățat ce face ea. Nu m-a interesat să mă hrănesc cu hrana. M-a interesat cât de armonios poate curge energia prin tine, încât ajungi la stadiul de nu mai ai nevoie nici de mâncare. Atât m-a interesat și m-a atras în toată discuția aia. Nu? Cât de aliniat poți fi în viața ta, încât să nu ai nevoie de nimic din exterior. Asta e chestia care mă interesează pe mine, de fapt, nu? So when I heard about it, I went to her classes and I started to do her practices. The only thing that I was interested in, actually, was not that I quit eating or be in the Pranic nourishment. I was interested in something deeper. How aligned can you be in your life with your energy flow so that you don't need anything from the outside world? That's the main thing, actually. It's not the thing to stop eating. That's just clairvoyance, clairsentience, clairaudience, any other cities or superpowers that humans can have. But the thing to go beyond that and see what is possible, that you're so aligned that you don't need, you're completely autonomous, completely in balance, that's what I'm focusing on. Deci chestia asta cu hrănirea cu prana, ok, este ceva interesant, mi se pare interesant, de ce vorbim aici de ea de 7 ani, dar pentru mine nu era ținta, nu era o țintă, n-a fost o țintă. Pe mine m-a interesat asta, cât de aliniat pot să fii. So I started doing these practices that she described and other practices that have to do with energy alignment, just with that alignment vision in mind. You know, how aligned can I be with source, actually? And from that alignment, anything can come. You can stop eating indeed. You can hear and feel everything as if it was you. You can self-heal or heal a group of thousands of people if necessary, if they're ready for it. You can bilocate, have multiple layers of experience at the same time, get in touch with your multidimensional self. All that comes. Why? Because you're aligned with source. Source is infinite, right?
How cool is that? Deci toate chestiile pe care le-am spus pot să apară. Hrănirea cu lumină sau cu hrana este doar una din ele, una dintre superputeri, să spun. Dar este și mai mult, da? Poți să simți și să vezi și să percepi totul, ca și cum ești tot ceea ce există, nu? Poți să ai clar vedere, clar auzi, clar simțire, bilocație, poți să vindești pe tine sau un grup de mii de oameni dacă sunt pregătiți. Doar prin simpla prezență. De ce? Pentru că ești conectat cu sursa. Sursa are tot. So that's what's appealing for me, actually. And that's what I call pranic consciousness. Și asta pe mine mă interesează și asta numesc eu conștiință pranic. So my question for you is, how many of you are interested here in, do you want to stop eating and be free from food? Be free from food. Be free. That's another question. Free from food, first level? Free from food. Free from food? How many of you are interested in being free? Like free even from the concept of being free from food, actually. That's when you're free, actually. Because there's the next level. When you're having a goal of not eating, right? You're still attached to an idea. Când ai un scop din a nu mânca, ești încă atașat de o idee. When you're free from food, you're actually free from eating and not eating at the same time. That's what free from food means to me. Like whatever I eat doesn't bother me, and if I don't eat, that doesn't bother me either. That's food freedom for me. You know, people who are so bothered by the concept of eating, they're not free from food. They haven't dropped food. Does this resonate in any way? Make sense? Okay. Deci, oamenii care încă au conceptul că ar trebui să nu mănânce sau să oprească de mâncat, încă nu sunt liberi de mâncare. Pentru că au ceva împotriva mâncării, înțelegeți? Deci e o problemă cu mâncarea acolo. Nu ești liber de ceva, decât când ești neutru față de acel subiect. Complet neutru. You're only free from something when you're completely neutral to that thing, whatever it is. That's freedom to me, that's my vision of freedom. Aia este libertatea pentru mine și asta e viziunea mea despre libertate. If you're free from jealousy, you're free if your lover goes with another person. You're also free if it doesn't, and you're also free if he's jealous of you, and you're free from any aspect, angle, of this concept. There's no reaction to any of that. Like that energy is here, and you're here. You do not intersect at all. That's freedom. So, de exemplu, dacă ești liber de gelozie, dar nu ești afectat dacă partenerul tău se duce cu altcineva, nu ești afectat dacă te duci tu cu altcineva. I was going to say that doesn't affect even if you go with someone else. You're not feeling guilty. You're not feeling anything because jealousy is not in you and is not a thing. And you're not, și nu ești afectat nici dacă partenerul tău e gelos pe tine. Deci nu te deranjează nici reacția lui. Da, el poate să fie gelos, dacă nu ai sentimentul la tine, nu rezonezi, nu se întâmplă nimic în tine, da? Aia este libertatea. That's freedom. So, from that perspective, I followed my path. I do meditation every day, I do yoga and qigong every day. I do whatever my spirit wants to do with this body, basically. I don't decide what my practice will be. I don't focus on practicing even. But naturally, like now I went into the room, I felt to do half an hour of yoga. I didn't program that, but as soon as I laid on my bed, my body started doing the yoga moves. It just wanted that. That's, not even attached to the spiritual practice. It just comes when it comes. De atunci când am început să învăț aceste tehnici, am început să fac practică în fiecare zi, meditație, yoga, qigong, alte lucruri, dar nu este ceva pe care îl stabilesc ca și scop. Este ceva care se întâmplă natural, deci ce vrea să fac cu acest scop, aia se întâmplă. Că mă apuc să fac yoga, că mă apuc să fac qigong, că mă apuc să fac dans, sau alt sport care e necesar, aia se întâmplă spontan. Cum m-am dus acum în Canada, jumătate de oră, cum m-am așezat pe pat, până am început să facă posturile de yoga. De el le făcea. Nu eu am decis să mă duc acum, mă pun pe yoga jumătate de oră, că trebuie. N-am niciun gând.
So that's another freedom, you know, being free from your practice, yet doing it if it comes. O altă libertate este să fii liber de practica ta de spirituală, dar să faci ceea ce vine când vine. That's a stage in your development. At the beginning, it's best to have discipline, to have something that aligns you every day with that source, with that connection, with that stream of energy. Deci ăla este nivelul mai îndepărtat, un nivel de libertate prin care se ajunge. La începutul practicii e bine să ai o disciplină. Adică să faci câte ceva în fiecare zi care te curăță energetic și te aliniază un pic cu sursa ta, cu susținerea ta. E bine să faci ceva. How many of you have a daily practice of any kind? I don't refer to smoking, drinking, and Netflix binging, you know? I'm just strictly referring to whatever. I sleep every day. Wow, that's a big practice. You're going to eat every day. Deci sunt câțiva care așa și how many of you refuse to believe that daily practice would help you in any way? Câți dintre voi refuză să creadă că practica zilnică ar putea să ajute în orice? Okay, so if you don't refuse to believe that, and if you didn't raise your hand, the question you could ask yourself is why don't you do it? Why don't you do it? Da? Deci dacă n-ai ridicat mâna, că crezi că te ajută, și dacă nu crezi că nu te ajută, nu e așa că e fan, de ce nu faci? Asta e următoarea întrebare care poți să ți-o pun. Ok. So that's the beginning of the story. And as I practice more and more, the outcome has been that of course, I went back to vegetarianism 12 years ago as soon as I started meditate. But another thing that happened is that as I practice more and more, as I have flow more energy through my body with whatever I did in meditation or qigong or dance even, I started to not need so much food. That was an end result, a byproduct, not the goal. Cu cât practicam, cu atât am observat, în yoga și cu meditație sau chiar doar dans, am observat că nu era necesară atât de multă mâncare pentru mine pe parcursul anilor. Și nu a fost un scop, a fost un rezultat, un produs finit al practicii. So I dropped animal products, after dropping meat, I dropped dairy and whatever else there was. Like, what do I know? Yeah, eggs, right? Deci am renunțat la produse animale, după carne, următorul nivel, nu mai mâncam brânză și ouă. I dropped most of the cooked food after another while. Deci mi-am scos hrana gătită din meniu, nu complet, dar gradual am trecut spre mai natural, mai fresh. I stopped for a while eating physical food, so I went into liquid food for a while. That helped me a lot. Pentru o vreme, acum mulți ani, în 2013, am renunțat o vreme la hrană solidă și am început să consum hrană lichidă pentru o perioadă și asta a ajutat foarte mult, doar sucuri. Asta s-a întâmplat în darkroom prima oară, când am făcut 10 zile doar cu sucuri și pentru mei și meditație, o training. Am scris o carte, este aici roz. Și s-a întâmplat în darkroom, după ce am ieșit din darkroom, vreo 40 de zile n-am mâncat, că nu simțeam să nu mi-am propus asta. So the first time it happened in darkroom retreat for 10 days with no food, no light, and just meditation. And then after I went out of darkroom, I felt that, okay, I couldn't eat. I couldn't swallow solid food, liquid food, and sometimes not even water. If I tried to drink water out of habit, my throat would just contract, and I had like the body wasn't reacting well. So the message on my body is, I don't need this now. Like, don't take that now. And I wasn't depressed or anorexic, whatever people might think when I speak. Pentru o vreme, după ce am ieșit din darkroom, n-am mâncat hrană solidă, n-am mâncat decât lichide în anumite zile și în anumite zile nu puteam înghiți nici măcar apă. Dacă încercam să beau apă din obișnuință, mi se contracta foarte mult corpul și eram mesajul că nu ai nevoie de asta, acum nu e necesar. Dar nu eram deprimată, nu eram anorexică, nu eram într-o situație psihică proastă. Eram ieșită după un training minunat în Thailanda.
okay? Să ne înțelegem. I was right after a beautiful training in Thailand, okay? So no depression or stuff. She, those 40, 50 days, whatever it was at that time, showed me for the first time how my body can actually be managed like that. That's when I was, I acknowledged, oh yes, it's possible. Deci aia pentru prima oară în 2013 ne-a arătat, ok, corpul meu poate fi hrănit de energie, asta este ceva posibil. Pentru că nu mi-a fost foame, dar nici nu aveam poftă sau tendința de a mânca. That's because I didn't have hunger, but I didn't have even cravings or a tendency to eat. I didn't need that. I forgot about it completely. After that episode, I was tempted to go back in vegetarianism. I was eating smaller quantities of vegan food, vegan, not vegetarian. I couldn't eat vegetarian food anymore. And I went like this till 2016, on and off liquids, just because I was going with the flow. I wasn't having the goal of having pranic nourishment as my state all the time. In 2016, when I was invited to talk about it for the first time, that's when something else clicked and I went next level. Am continuat așa până în 2016 cu cantități mai mici de hrană vegană și intram pe hrana când era necesar, intram pe hrana solidă când era necesar. Nu am stabilit niciun scop și nu mă interesează nici acum un scop. Dar natural se întâmplă asta până în 2016 când am început să fiu invitată să țin primele conferințe pe subiectul ăsta și atunci s-a mai trecut la nivelul următor. Deci 2016. Atunci am început să am perioade mai lungi cu hrană lichidă. Then I had longer times with non-solid food, with liquid food. And I kept going, on that path of liquid food, because that feels better for my body. It just feels better for my body. So nowadays, if I remember, I do a juice or a smoothie some days. I do it after lunch, normally after 2 or 6 p.m. when I start to settle back into being stiller, in preparing to try to go to sleep. Deci în zilele astea de azi încep să fac un smoothie sau un ceva suc să beau după 2, după 6, când încep să mă pregătesc să fiu un pic mai liniștită și să mă pregătesc să mă duc spre culcare la un moment dat, să mă pregătesc corpul pentru a se așeza undeva. And that's what I prefer. That's what my body really likes. In winter, I prefer to have warm soups instead. That soups to me means taking a bit of salt, taking half a tablespoon of miso paste, blending them together and drinking that. I don't cook stuff. I just, heat up some water, combine it with some salty stuff and drink that. And I love it. My body loves it. Deci pe timp de iarnă sau când e frig, îmi place să-mi fac supe simple, cu o linguriță de miso și un pic de apă și ceva și le amestec și le beau. Când îmi gătesc, doar blendez chestii, amestec chestii. And when it's necessary, when I'm guided, and I'm specifically guided on this, I do solid food in small quantities. I cannot eat a full meal, can't eat more than 2 slices of focaccia, whatever, bread, for example. That's my maximum amount nowadays. A fistful of anything is just enough and that doesn't bother my body. Un pumn de ceva, alune, migdale, fistic, asta este ceva ce îmi place și nu deranjează corpul. I can do eggplant or salads of some sort, but still in small quantities. And that's about it. That's what I deal with now. Deci pot să fac salate sau în cantitate mică sau salate de vine de cantitate mică și cam asta îmi place acum. I rarely have times or instances where I can do not full meal, a full plate of something. When something's really, really hungry next to me or in a group of people that have fasted for a long time that can really drink, I can eat that and transfer everything in my body. It doesn't feel like it's anywhere in my digestive system. If I would eat that, however, in a different situation, just from craving or anything, I would have pain in my body.
with the same quantity, the same quality of food that would, so basically it's a transfer of energy. The thing is you can transfer energy anywhere. Poți să transferi energia oriunde. You can be here and be in other places at the same time. People have seen me in other places while I was being in specific places in my mind. Poți să te joci cu chestia asta, conștient sau inconștient. You can perceive things a long distance and the thoughts of other people or energies or whatever they do even in a non-invasive way, of course. Deci poți să percepi lucrurile care se întâmplă la mare distanță, lucrurile pe care oamenii le gândesc sau le fac, dar într-un mod non-invaziv. I never try to invade other people's fields in any way, like I don't look at people's lives or energy fields, I don't look at their thoughts, I don't try or train myself to see stuff unless it's necessary, unless it's in a healing session that will be shown to me without any intention of me, invading or trying to look at stuff. Deci, toate chestiile astea se fac într-un mod non-invaziv, în așa fel încât să nu deranjez câmpul energetic al unei alte persoane. Eu niciodată nu mă uit în mod intenționat la energia altei persoane, nu mă uit la viețile lor, nu mă uit la gândurile lor, nu mă interesează nimic din toate astea. Dacă sunt într-o ședință de terapie, da, atunci pot să văd, simt sau percep ceea ce se întâmplă cu ei. Asta este un scop care este dincolo de voința mea personală, deci nu este o chestie de ego, și aia se întâmplă și dispare la fel cum vine, deci nu este o chestie pe care eu încerc să o controlez sau să mă antrenez în direcția aia. Nu mă interesează să mă antrenez în nicio direcție decât să stau conectată cu sursa, cu mine. Atât. I'm not interested in training myself in any other direction than to stay connected to source. That's the only thing that I'm interested in. So for me, that's Pranic path, in a nutshell. Pentru mine asta este calea karmică pe scurt. Cât timp mai am? În ore, în minute. Cât e ceasul? Ori 10, 6. Ok, să apropie timpul. Deci nu avem așa mult acum. Vreți să stați jumătate de oră în pauză sau o oră în pauză? O oră. Cine vrea jumătate de oră? Ca să știu dacă mai continuu. Cine vrea meditație? Eu vreau meditație. Cine vrea meditație? Ok. Deci cine vrea pleacă, cine vrea rămâne, eu să continuu, facem așa, da? Ok, deci pentru că altfel mă opresc în 10 minute și să meditați. Another thing is that I've learned to help myself on my journey to perfect my body. Am învățat să mă ajut pe mine pe parcursul călătoriei să-mi perfecționez un pic corpul. My body was cluttered. Corpul meu era aglomerat of stuff. I always had a sensitive digestive system, sensitive liver, sensitive everything. So when I started this journey, the first step was to get back into my body and cleanse it. Deci când am intrat în calea asta din nou, primul pas a fost să intru în fizic și să încep să-l curăț, că era aglomerat. So I started to detox a lot. I did crazy things. I don't even recommend, or I'm not even going to tell you all the stuff that I did on the detox level, because some of them I don't want to recommend it to other people. It was harsh. Deci am făcut multe lucruri pe ceea ce privește detox fizic, bine, și detox emoțional și mental. Unele dintre ele nici nu vi le spun, că nu vreau să vă apucați să le faceți, au fost prea dure. But let's just say that for a year I ate only 4 cereals, water and salt before the dark room. So 2012 was the purification year for me. If you heard of Oshava, that's what was ongoing for me for a year. Short breaks where I could not eat much. Deci una dintre ele este un an am mâncat doar 4 cereale, apă și sare, dacă ați auzit de dieta Oshava, de detox. Aia o făceam în fiecare lună, 10 zile și între ele nu puteam să mănânc mare lucru. I was having a birthday with my family. I remember they made cake and all the good stuff. We went to the countryside and everybody was surprised that all I did is rice with salt and water and all the table of goodies. I wasn't craving or interested in anything like that, you know? Nu mi-era poftă de nimic, mă interesa nimic. Când corpul meu intra în starea aia, când trebuie să fac Oshava, pe mine nu mă interesa nimic altceva, eram ca un robot. So for a year it was that, then Shankar Chalana, cleanses of enemas,
quite a while. I had intense animals and cleanses for a while before 2011 and 12. And all types of yogi exercise that purifies the digestive system. Over the years, I've learned to be gentler. Maybe it was time to get gentler with myself. Pe parcurs, bine, am făcut multe crisme, colonoterapie, toate lucrurile astea. Și-am fracționat o tehnică indiană unde bea apă cu soare până este foarte curată și tot așa. Unele sunt extreme, nu le recomand altora, unele le-aș recomanda de azi să le includeți în viața voastră, dar microcolonoterapia e un must și ar fi bine de făcut la 6 luni maxim, doar pentru că, așa cum îți spuneți motorul de la mașină, pui ulei de la care curăță, așa e bine să mai bagi apă prin sistemul digestiv un pic. Știți? So, as you cleanse your car engine, every once in a while you put a liquid in and you let it flow over there. The same way it's good to cleanse your digestive system with some water from time to time. And then I got gentler and I started to use some nice products. Some nice products that are easy to integrate and do a great job. Închide ușa, că pe acolo ești. Am început să utilizez niște produse foarte drăguțe, care sunt simplu de utilizat și fac o treabă excelentă și trebuie să te chinui cu ele. Nu trebuie să te chinui cu ele. One of them is, guess what? Sauerkraut juice or cabbage juice, right? Unul dintre ele este zeama de vază. If you drink a cup of sauerkraut juice in the evening, you know, not necessarily before going to sleep, because you want to give yourself time to go to the toilet. If you do that every evening for a while, your system will completely shift. It's a great probiotic, it cleanses everything, kidneys and liver and the colon and all that. And it revitalizes because it has vitamin D and all this stuff. Simple thing to do, very cheap, non-expensive, non-invasive, right? Sauerkraut juice, zeama de vază. Curăță sistemul digestiv, ficatul, colonul, probiotic natural, 100%. Are vitamina B și C și alte vitamine, l-am folosit toată pandemia cu succes. Și e bine să folosiți seara, dar nu imediat să vă duceți la culcare, pentru că să vă duceți la toaletă un pic înainte. Don't drink more than 2 cups, because that will make you go to the toilet a lot more. Nu veți mai mult de 2 cești, poți să vă duceți și mai mult. Another thing that is nicer and it tastes good from my perception is the aloe vera juice, the stuff that I'm drinking. You see me drinking that bit by bit every day. That's a nice stuff to do because it also, like sauerkraut juice, cleanses the digestive system, kidneys, and all the stuff that you have in your body, but also does something important. It clears the cellular memory. So it goes deeper than some plants or teas. It goes into the cellular memory, it releases some emotions or trauma from there. Why does it do that? Well, it just has the frequency to do it. So that's why I take it. And it's very interesting how my body, the energy field has integrated it over the years. It's called the food of gods in certain cultures, like the Egyptians and the Mexicans were using it a lot. You have that in actually take. Se numea hrana zeilor în anumite culturi și egiptenii și mexicanii o foloseau foarte mult. You can take a glass per day or you can make it your food and include it in your daily diet. That's what I do. Just drink aloe vera juice for a while and foods or drinks, and it just makes a great job. Deci poți să o incluzi în dieta ta câte o cănuță sau poți să o faci ca o mâncare pe ziua de azi, pui un pahar, 2 de asta, de suc de aloe și aia e mâncarea ta pentru o perioadă și ajută foarte mult. Another thing that I've used, another trick, I was telling you that I'm going to tell you my tricks, right? V-am spus că mă spun trucurile mele. Another thing is monoatomic gold. Because I like to be a golden girl. I like gold a lot. The golden energy is something I work with a lot. Îmi place mult energia aurie, știți că sistemele de lucru cu energia există verde, auriu, roz, pentru ce vrei să vindești sau prădezi bine cu ele. Nu? Mie îmi place, eu sunt
fac aurie, mie îmi place auriul mult, da? Este energie extraordinară, puteți să încercați să lucrați cu ea. Ei, pentru că mulți oameni nu percep sau simt energie, nu percep sau simt, folosim și ceva de luat pe gură. Când folosim o energie aurie care se poate înghiți, este aur monoatomic, se numește aurul dacilor. E o chestie care am trimis-o pe grup, ați citit unii dintre noi, cât ați citit deja, care sunt beneficiile de Ormus, da? Da? Deci aurul monoatomic, practic, nu numai că upgradează sistemul, upgradează ADN-ul, crește inteligența, puterea de concentrare, starea de calm, de-aia eu vreau cu stilie în asemenea chestia. Dar și curăță foarte mult memoria celulară, detoxifică și, practic, te face o variantă mai bună în toate privințele. Dar la nivel energetic, pentru creșterea stării de conștiință, da? Ori încep și faci bei un pic de asta, care este ca nivel vibrațional după energia aurie pură, da? This is the second best after pure golden energy in non-physical form. This is the second vibration that I know of. It's almost in plasmatic state. Very, very fine gold particles, monatomic, right? That you can actually swallow. Does it do harm to you? No, it doesn't. It clears everything from cellular memory and all the systems. And also upgrades very much at the level of consciousness, energy, calm state, power, focus, and the energy work becomes much better. Deci, partea de vindecare pe care o fac în munca mea, felul cum transmit energia, să zicem, devine mult mai bun cu chestia asta. Practic, e un upgrade al ADN-ului. Asta este. Nu știu dacă scrie la ei pe site, eu vă spun ce se simte. So, one atomic gold, a sip per day, you don't even need much, half a teeny spoon, right? It's very, very powerful for everything, like I said. And last but not least, the kombucha you see over there. How many of you used kombucha in the past and know about it? Câți dintre voi știți de kombucha, ați folosit, da? Another food of gods, the mushroom of immortality. O altă hrană a zeilor, ciuperca sau planta immortalității, numită în chinezi și ruși, used in hospitals and clinics in Russia, China, and other places in the world for curing cancer or other disease that's really powerful. It has proven to be also for healthy people a very good detox and upgrading thing. Not only does natural probiotic, not only cleanses all the, again, I insist a lot on the digestive system, and I'm going to tell you about it tomorrow, or a bit of hint I'm going to give you today, because it's the most powerful, after the heart, is the most powerful engine of the body. Da? Deci kombucha pe care o vedeți acolo a fost numită ciuperca immortalității, neonirii, la ruși, chinezi și alte culturi, a fost folosită în clinici și este folosită în clinici din Rusia, China și alte zone pentru vindecarea inclusiv a cancerului și altor situații terminale și este un foarte bun detoxifiant, dar foarte bun probiotic și are o mulțime de alte proprietăți pe care vă invit să le citiți pe internet. Aia e făcută de mine, aia o fac eu acasă, am 5 bidoane acasă, nu am putut să le beau deja, pentru că s-a înmulțit foarte mult, dau la prieteni, eu mai pun din ea, e o chestie care îmi place să o fac. So kombucha is really, really good probiotic and vitamin B, and really it's like an energy booster. So again, I have days when I only do kombucha after lunchtime, after noon. I do kombucha in the evening, and it feels amazing for a while. Just focus on that and no other food or drink, right? Try it. Last but not least, how many of you drink water? Everybody drinks water. Water is 90% of what you made at the molecular level, and even 70-80% of what you made at the cellular level, right? People are surprised that I say 90 at the molecular level. Deci, cei care beți apă, sunteți făcuți din 90% apă la nivel molecular, 70-80% la nivel celular. Și asta înseamnă, practic, ceea ce bei te face pe tine. What you drink makes you, right? What you drink makes you. Water, if you look
you look at the documentary called The Memory of Water, it shows how water is actually shaping the DNA in your body. Când vă uitați la documentarul numit Memoria apei, o să vedeți acolo cum apa, într-adevăr, ea structurează ADN-ul tău. So, the quality of your water is the quality of your DNA, the quality of your health, the quality of your consciousness. Check that out. Deci, calitatea apei tale influențează calitatea ADN-ului, a conștiinței și a sănătății tale. Cât de importantă e apa, deci? Cât? Nu recomand nimănui forever să bea apă de la opinie, nici unde, nici în zonele de munte, unde credeți voi că ea este foarte mișto. I don't recommend to anyone ever to drink tap water, not even in mountain areas where you think it's really cool to drink it. I live in a mountain area next to the Romanian Sphinx. If I leave my water in a pot, the pot is going to be white after a while. I don't want white stuff in my kidneys, you know. I just don't want that. Deci dacă îl las într-o zonă de munte în care eu locuiesc apa într-un vas și o las un pic, ea se face alb pe pereți. Ei, eu nu vreau alb pe pereții ridicilor grei, like, nu-mi trebuie chestia aia, de-aia nu beau apă de la mădine. And even if you buy water from the supermarket, it has an impact because it has been, you don't know where it is from, and it has been influenced at the energy level, if you think about it, by all the thoughts and the energies and all the stuff that has traveled through, hence the memory of water. The water memorizes everything, and you don't want to drink it in that state. Deci apa de la supermarket, pe care o beam de obicei și o beam în lucră, are memoria tuturor locurilor și lucrurilor pe care a trecut. Deci, chiar și din punct de vedere energetic, nu este așa de faină, dar din punct de vedere fizic, adică a structurii ei, nu are structura necesară, majoritatea nu este suficient de alcalină, nu este suficient de fluidă, să spunem, la nivel molecular, pentru a-ți preveni sau ajuta corpul. What I did is I received a gift from Galina a few years ago, this water that she told you about. Acum câțiva ani am primit un dar de la Galina cu apa asta despre care v-a spus. There are drops that you can put in a jar of 5 liters or more. Just a few drops, it changes the whole structure of the whole molecular structure of the water. So it makes it drinkable, it makes it alkaline, it makes it so that when it goes into your cells, it takes out all impurities and it modifies the molecular structure of you, right? It upgrades you. Deci apa asta se duce în picăturile astea cu 2-3 picături într-un borcan de 5 litri. Îți modifică structura moleculară a apei, îți upgradează, ți-o face alcalină, ți-o face solubilă, deci beau mult mai multă apă decât folosesc asta, beau poți și la 5 litri de apă pe zi, dacă lucrezi cu oameni energie. Pentru că apa mișcă energia și cu cât lucrezi mai mult energie, tu păstrați sensul să bei, nu? Ok? So I drink much more and much better water since, and that has helped me a lot on the cravings or whatever I was experiencing, or whatever it is that I was dealing with even in food habits, right? Deci m-a ajutat asta nu numai cu detoxifierea, dar și cu orice toate sau chestii care erau în obiceiurile mele alimentare. Because it upgrades the frequency of your body, you can no longer do junk stuff. Pentru că îți crește frecvența corpului tău și a celulelor tale, nu mai poți să folosești chestii de proastă calitate în alimentația ta. And another thing that I want to leave you with, and then we go into meditation because I promised, is that I was reading a book recently called The Life on Gaia. It's not translated in English, but I hope it will. Citeam recent o carte numită Viața pe Gaia, nu a fost tradusă pe Gea. N-a fost tradusă în engleză, dar sper că va fi tradusă. Descria perspectiva unor ființe mai evoluate despre alimentația noastră. It was describing the perspective of a more evolved being on our food habits. And it was saying, and I see and feel that it's true, when you jump from normal nourishment, junk nourishment, to natural, to vegetarian, natural food, your energy levels grow 10%.
That's already cool, right? Deci spuneau acolo că dacă treci de la o hrană normală, omnivoră, de proastă calitate, la hrană naturală, proaspătă, vegetariană sau vegană, îți crește nivelul de energie cu 10%. How many of you would like to have 10% more energy and how would it feel? Câți dintre voi vă plăcea să aveți de 10 ori mai multă energie pe parcursul zilei? Și cum s-ar simți să aveți mai multă energie cu 10%? 10%. And if you go from that, from the normal omnivorous food, even low quality food, to liquid food, let's say you go through the stage of vegetarianism, whatever, and go to liquid food, it grows your levels of energy to even more than 100%. Dacă te duci de la mâncarea omnivoră clasică, proastă calitate, cum fac oamenii, la, să zicem că treci prin stadiul de 10% și treci la hrană lichidă, preponderent sau majoritar, crești nivelul de energie al corpului tău, al sistemelor tale, cu mai mult de 100%. How would I grow more than 100%? Well, if you need to send energy to others, for example, Reiki or whatever therapy you do, you need to have more than 100%. You have 100 for yourself, right? And then the 200, 300, 1,100 is for the others, right? How many of you have felt energized in some of the conferences over here? Câți dintre voi ați fost energizați în unele din conferințele de aici, cu speakerii, da? People that have more than 100% can make you feel that. Oamenii care au mai mult de 100% pot să simtă. Tomorrow or the day after tomorrow, whenever I speak again, I will present some of the details of the scientific part of pranic nourishment. For example, the fact that your ATP is regulated by melatonin, and melatonin is regulated by meditation. Therefore, the more you meditate, the more ATP or energy you have in your cells. O să prezint câteva chestii, cum ar fi că ATP-ul, adică energia celulelor voastre, este reglată de melatonina din corpul vostru și melatonina e crescută prin meditație sau relaxare. Asta înseamnă cu cât te relaxezi și meditezi mai mult, cu atât ai mai multă energie în celule. De-aia bretallienii stau permanent în alfa-teta, ca unde cerebrale, pentru că acolo, în starea de relaxare, se produce melatonină din belșug, și atunci au ATP din belșug. ATP and the melatonin also regulate the hormones of hunger, like leptin and ghrelin, which means the more you meditate, the less hungry you are. ATP-ul și melatonina reglează hormonii foamei. Practic, melatonina reglează hormonii foamei. Asta înseamnă că leptina și grelina se transformă când începi să meditezi. Cu cât meditezi mai mult, cu atât mai puțin îți este foame. And these are just two simple hints to tell you that yes, it is normal to not eat when you learn to control your mind and your body. Și astea sunt doar două indicii simple care spun, da, este normal să nu mănânci atunci când înveți să-ți controlezi mintea și corpul tău. You can actually regulate your hormonal system in such a way that you can actually produce energy instead of consuming energy during the day. Deci poți să-ți reglezi sistemul molecular și hormonal în așa fel încât, de fapt, să produci energie în loc de a consuma energie pe parcursul zilei. And that's not something I say. That's something that a group of scientists is backing it up. And I'm going to play in your breaks the videos that I have with these scientists, Nassim Haramein, William Brown, Pascal Martelly, who is a biophysicist, and others. We created a group of scientists, doctors, cardiologists, geneticists, physicists, and so many others that are actually discussing and researching this topic and are offering insights from the scientific perspective of how the body can actually produce energy. So it's not a whole spiritual stuff. That's why I'm doing this group. And tomorrow, if we're lucky, we can join together with them. We have a WhatsApp communication all the time. We can join together with them. Maybe they present their perspective on this, what we learned so far. We also want to research breatharianism in laboratory, but that's the next stage of this group. Deci acest grup pe care l-am creat, cu geneticieni, fizicieni, oameni de știință care sunt propuși pentru Nobel, deci să ne înțelegem, sunt și oameni de o calitate a nivelului de înțelegere foarte mare, cardiologi, neurologi și așa mai departe. Unul dintre neurologi va fi mâine la 6:45, Dr. Sa.
Grupul ăsta vrem să-l avem mâine într-o videoconferință, dacă avem noroc să ne alinieze programele, să alinieze programele noastre, ca să vedem un pic o sesiune de întrebări și răspunsuri din perspectivele pe care ei le-au acumulat în discuțiile noastre. Pentru că eu tot am stimulat discuții cu ei permanent și am creat grupul ăsta, tocmai ca să ne îndreptăm atenția realist și să ajungem să cercetăm în laborator. Asta mă interesează. Și asta se face, deja începe. Okay, so how many of you want that? Tomorrow evening, we have already one of the neurologists tomorrow evening at 6:45, but how many of you want the whole group? Nu, să fim Da, deci câți dintre voi vreți să vedem asta? So it's not yet aligned because so many are super busy schedules, one is having Nobel Prize to win, there's stuff to do, but we hope to align them all tomorrow night after 6:45. Okay. So more on this, what I talked about, all the story that I told you about how to detox your body. We're going to also talk about emotional and mental detox, how to detox your bodies, how to align, how to see it from a scientific perspective. All this is in my book. The Pranic book is the last one that I've written. It's in Romanian and English, and you can purchase it over there or on the Amazon if you needed more copies or something. And it describes, you can look at the table of contents to see how rich it is in information. I did not create that. It was purely guided. I had no idea that I was going to write such a book. Deci, această informație pe care v-am prezentat-o azi un pic despre detoxul fizic și emoțional cu anumite produse și cu anumite tehnici, despre partea științifică a hrănirii cu lumină și despre stilul de viață care susține hrănirea cu lumină, da, meditațiile și tot ce v-am povestit, le găsiți în cartea asta descrisă mai pe larg. E ultima carte pe care am scris-o și în română se cheamă Cartea Lumii Pranice. Și o puteți cumpăra de acolo. Cam asta am spus, nu? În engleză am tradus tot, da, e tot bine? Ok. Cât e ceas? Bun, perfect time. Avem un sfert de oră, hai să ne avem unul. Aveți întrebare, ceva, cineva? Pentru că ce medităm, nimeni nu se mai gândească, deci nu se mai gândească. Aveți o întrebare? Cineva? Cineva vrea să pun mâna pe sus acolo? Ok, nu avem întrebări. Ne centrăm în nimic. We center ourselves in our hearts. Is there any questions on the chat box over there? Okay. We center in our hearts. We center in our hearts. Cu echipa. Ce zi azi? Azi 16. Și apare azi? Da. La cât? Nu, de la 7 la 8. La 6 ok, deci azi nu mai. De la So today is the thing with Dr. Sam. Yeah. Okay, so today is day, no, today. We must pay attention to that. A little more. That's why I was bringing my attention towards that. Okay, so thanks for that. And let's start following the haideți să ne urmărim respirația. Haideți să ne urmărim respirația toți. Let's start following our breath. Imagine, sense or feel that you're in a column of light. From the center of the universe to the center of the earth. Imaginați-vă că sunteți într-o coloană de lumină din centrul universului până în centrul pământului. Imagine, visualize, sense or feel that you have this energy around you, this color, this light, if you will, and that you're breathing it through all your pores. Imaginați-vă că respirați prin toți porii. Every time you inhale more of this energy into your body. Fiecare dată când inhalați, când inspirați, inspirați mai multă energie în corpul nostru.
Every time you exhale, you let out all the worries, tensions, concerns, everything that doesn't serve you, everything that's not beneficial for you. Just release it from the pores of your skin as if you would release smoke. De fiecare dată când expirați, eliberați prin celulele voastre în afară, în coloana de lumină, tot ce nu vă este de folos, tot ce nu e necesar, capane de foc care ies din corpul vostru, le puteți vedea. They are resorbed and dissolved, and this column is pre-programmed to dissolve, transform all that doesn't serve us. Sunt dizolvate în coloana de lumină, care este preprogramată să dizolve, să transmite tot ce nu este pentru noi. Scuzați, filmăm ceva, se poate un pic mai încet? And again, as we get back to our focus, we notice that we have a connection cable from the center of the universe to the center of our hearts. Și din nou, pe măsură ce ne recapătăm focalizarea, ne uităm că avem un cablu de conexiune din centrul universului în centrul lumii noastre. Every time now we draw more energy into our body through this cable of connection. De fiecare dată când inspirăm, primim mai multă energie în corpul nostru, prin acest cablu de conexiune. Every time we exhale out from our heart this energy into ourselves, into our organs, to all our physical systems, into our auric field, and out into the universe. Let your heart become a generator of energy. Lasă inima ta să devină un generator de energie. And on the exhale, receive more of that into your body. Inhale, receive more of that into your body. And on the exhale, send it out cautiously into your cells, into your organs, into all your physical systems, the bones, the muscles, the blood circulatory system, the lymph system, pineal and endocrine system, chakra system, nervous system, skin, then the auric field, and out into the universe. Pe măsură ce inspirăm, primim mai multă energie în corp și în zona inimii, în centrul pieptului, puteți vedea o sferă de și pe expirație trimitem această energie în celule, în organe, în toate sistemele. Sistemul endocrin, sistemul nervos, sistemul circulator, sistemul de chakre, mușchi, oase, limfă, piele, sistem tegmentar, sistem energetic, în jurul nostru, în aură și în afara univers. Vă umplesc de ceea ce se numește Pranic. Și unii din voi puteți simți căldură în zona pieptului sau în corp, furnicături, rezistență în anumite zone de tensiune, lăsați să curgă.
Eu locați în idei. Și dacă mintea umblă, lăsați-o să vină înapoi în mine. Și să facă acolo. So some of you might feel tingles or heat around your chest area or in your body. Some of you might feel resistance, certain areas getting tenser. Let your thought patterns dissolve in your mind and let it wander, bring it back into your heart. And as you stay present with your energy, fully present in your body, let it flow to the lower parts of your body, the hips and feet, all the way down to the soles of the feet. Și cum stai centrat în această energie, o lași să meargă mai jos spre șolduri și spre picioare, până în tălpile picioarelor. Și jos ai rădăcini din tălpi înspre centrul pământului până în inima gaiei. So from the soles of the feet, they go, these roots of yours, all the way down to the heart of Gaia. Notice, sense or feel how it feels to be connected from above and below. Urmărește și vezi cum este să fii conectat de sus și de jos. Sense the energy of the earth, the energy of the heart of Gaia coming up through your roots into your feet, to the soles of the feet, up to the ankles, calves, knees, thighs, hips. Urmărește cum urcă energia pământului, a terei, a Gaiei, în sus, prin tălpi, picioare, miezău, gambe, cupe, bazin. Goes up through the hips into the base of the spine and up the spine. Se duce prin șolduri la baza șirei spinării și în sus pe șira spinării. Goes up to the heart, se duce la inimă. Goes up to the base of the skull, se duce la baza cranului. All the way up to the top of your head, până în veștetul capului. Filling your whole body with this golden warm energy, golden blanket from the center of the earth. Umple întregul corp cu această energie aurie ca o pătură păduță care urcă prin corpul tău din centrul pământului. Let it go up. Don't resist, it's not dangerous. Lasă să curgă în sus, nu e opune rezistență, nu e periculoasă. It's your biomagnetic field, the elements that your body is made of. Este corpul tău biomagnetic, cu elementele din care este făcut corpul tău. And as you're connected from above and below, coming slowly back into your body, you notice how your body feels. You feel the tingles in your feet. Wiggle your toes and feel your presence in the soles of the feet, ankles, calves, knees, thighs. You're fully present in the hips, lower back, abdomen, upper back, chest, arms. You're fully present in your neck, chin, head, top of the head, fully present. All the way to the tips of your hands back into your body. Deci, pe măsură ce revenim, ne întoarcem cu prezența în corp, verificăm prezența noastră în tălpile picioarelor, degete, ne mișcăm degetele la picioare, tălpile zligămile, genunchi, bazin, abdomen, partea de jos a spatelui, partea de sus a spatelui, corp, brațe. Până în creștetul capului, până în vârful firelor de păr, suntem conectați cu noi înșine. How are you feeling? Cum vă simțiți? Not a long journey this time. Nu am făcut o călătorie prea lungă de data asta.
Vedează nuanțe, energy can move through. Dar așa cum observați, energia se poate mișca prin voi. One of the things that I like to play on lately, not only moving energy through people's bodies for healing, but also moving energies through the land. Una din chestiile cu care îmi place să mă joc de ceva ani este nu doar să mișc energia prin corpurile oamenilor pentru vindecare, dar să o mișc și prin zonele în care ajung. So working with the energy vortexes of the places that we're in, it's a big thing for ourselves and for the planet. Deci să știm cum să colaborăm cu collaborating, not working. Să știm cum să colaborăm cu zonele în care ne aflăm este un lucru important pentru noi și pentru planetă. So part of my fun now is to work with sacred sites or the energy is slightly enhanced. Deci parte din distracția mea acum este să lucrez cu situri sacre sau locuri specifice în care energia este mult mai puternică decât în orașe. You are one of them. This is the crown chakra of Millennia. It's one of the biggest energy vortexes in the world. Sunteți în unul dintre ele, este chakra corona energiei, este unul din cele mai importante vortexuri energetice din lume. And as I live, I travel all over the world, around the world, wherever I'm guided, to go into a specific place and just sit there. Și cum călătoresc în lume, mă opresc oriunde sunt ghidată, uneori iau avionul și mă duc în locuri ciudate, de care nici nu știu, doar ca să stau acolo. When I sit, I notice what happens. Not that I do something, but something starts to happen. As I center myself, this whole energy flow starts to synchronize. Când încep să mă centrez în astfel de locuri, observ ce se întâmplă și observ că toată energia, pe măsură ce eu mă centrez, energia locului începe să se sincronizeze și se reașează într-o formă, într-un pattern armonios. That's a thing that we learn to do during the trip of the sun. Asta învățăm să facem în excursia soarelui, imediat ce plecăm de aici. We're going to 5 sacred sites of Romania. You can study them on my website. And we learn how to tune into them, to energize ourselves, but also synchronize the place in need. Deci, în excursia soarelui învățăm să ne analizăm pe noi, dar și locul cu care lucrăm. Mergem la 5 astfel de situri sacre și e o călătorie care, cum am spus și ieri, e echivalentul la ani de practică îndelungată. Da? Pentru că e un upgrade foarte puternic de energie. Și purificare și rezolvă multe lucruri în viețile noastre. So, it's a full energy upgrade. It's the equivalent of many years of practice, and it's one thing that I've learned to do to like be a jumper in energy work, because it's like I said, the equivalent of a lot of practice. If you have any questions on that or want to go, just let me know as soon as possible, because we might have no room left as far as I see. So I have to book another villa for those who want to come extra. And also, how many of you have been in it before and felt great? Trebuie ați fost în asta înainte și v-ați simțit extraordinar. Da? Deci cam jumate din sală deja au fost în fiecare an. How many of you have had life changes that were really remarkable? Câți dintre voi ați avut schimbări în viață care au fost remarcabile? Da, deci cam câți care au fost, care au avut asta. Deci asta este ceva care nu eu fac. Se întâmplă acolo și noi luptăm, doar să învățăm să fim armonioși în locurile respective, să ne armonizăm cu natura și cu ceea ce se întâmplă acolo. Atât. There's not something I do, but we learn how to be harmonious with those places and synchronize ourselves with the natural rhythms. That's all. How many of you want to be synchronized with the natural rhythms? Okay, so come with us. Câți dintre voi vreți să fiți în armonie cu ritmurile naturale, alea care vor să veniți cu noi. Another thing that we do is the light nourishment retreat, August 23rd to 25th. Mai facem retreat-ul de venire cu lumină, doar cu sucul și apă, august 23-25, la sfârșitul excursiei soarelui. 3 zile, vrem mult, puteți încerca.
And we learn to meditate and run energy through us because it's not enough to fast or just go on liquids. The thing is to know how to run energy through you to be nourished. That's the thing. Deci nu este o chestie doar de faci un post un pic. E important să știi cum să miști energie prin tine mai multă decât de obicei ca să fii hrănit. Asta este nivelul următor după post sau orice altceva ați făcut. And also online, we have a Pranic process of 8 days that I'm teaching for many years, since 2013, that helps upgrade all the frequencies in the physical body and emotions and mind. De asemenea, online avem un proces Pranic de 8 zile care ajută să upgradați sistemele voastre emoțional, mental și fizic ca să puteți să gestionați mai multă energie. Will you stop eating after it? You might. Vă să vă opriți de mâncat după aia? Nu se știe, dar e foarte posibil. I have many people which even after the festival have stopped eating for many days without even trying. Am avut oameni care și după festival s-au oprit de mâncat foarte multe zile fără măcar să încerce. I had people who subscribed to my class 3 weeks in advance. For 3 weeks they didn't eat without even trying. Am avut oameni care s-au înscris la curs și cu 3 săptămâni înainte și nu au mâncat 3 săptămâni fără să încerce. So it happens when it happens. And that's not your goal. You won't really be aligned. Deci se întâmplă când se întâmplă, ăsta e scopul nostru. Scopul nostru este să fim aligned. Okay, break time 15 minutes. Don't kill the messenger. Avem pauză 15 minute, la 6:45 și doctorul sugersa, dacă avem noroc mai intră și alții pe fir. 15-minute break, 6:45 doctor Sunisa. Now, if we're lucky, we'll have other colleagues join again. If not, it's just and it's enough information. Stay tuned and see you. Yeah. And those of you who need books, kombucha, aloe vera, Este curiozitate, e toaletă și aici la parter. Unde? Cu mers la stânga? Da, te duci înainte și faci unde ai făcut stări? Jos. Acolo. Că nu mai putea de mesaje sau nu arăt. Nu mi-a scris mesaj. Thank you for your comments on Facebook. That's awesome. O să mai întoarce? Powerful alignment. Thank you. Nu vreau să fie. Thank you for your comments on Instagram as well. Pe masă. Cosmonet, I know that. Două persoane. Da, pentru două, adică pentru el și două. Nu. Eu respect și membrii tu mici bani. Acum îți dau, ca să nu uităm și o să-mi dai și banii, că sigur. Oare tu ți-ai gătit cazarea? Acum Ar fi cool. tot ce... Acum? Ce? Asta mai vorbit, da? Eu nu, dar o să fie sound healing la ora... Nu, iertați, avem următoarea ședință în 10 minute. 5 minute. Nu, trebuie să fiu acolo, iertați, nu poate acum. Nu, când aveți timp? După 12 minute. Ok, după 12 minute. Mâine dimineață. Că trebuie să mă... Deci, suntem gata? Unde e Teo să facă aici?